Astăzi facem partea 3 din Noua Viață. Hai să începem. Gugu, gugu, gaga. Gugu, gaga. Gugu, gugu, gaga. Casa mea, casa mea. Mami a venit de la petrecerea aia, de la ziua de naștere a lui Dea. Ok. Stai, mami, să-ți dau romate. Gata, mami, ți-am dat romate. Da, mersi. Știi că mi-ai dat cheile, da. Cel mai bun lucru. Bine, mami, asta este camera mea. Eu de acum m-am spălat pe mei că am venit de la o petrecere. Cu cine ai dansat? Bă, ce? Asta nu pot să răspund. Cu tati? Sau cu unchiul? Du-te mai de aici acum. N-am făcut nimica. Ok, bănuiesc. Mami, uite ce am învățat să fac. Uite ce am învățat să fac. Vină la mine. Da. Deci dacă intri... Nu știu unde ești, dar uite-te ce am învățat să fac. Ești la baie? Nu, sunt la mine în cameră, în fine. Unde ești? Jos, vină jos. Să-ți arăt ce am învățat să fac. Am pălnit filmarea, da. Hai, ți-alăt, hai. A, te-ai schimbat. Ui! Da, m-am schimbat. O să mă duc și la salon să-mi schimb părul pentru că să mă vopsesc pentru că arăt groaznic în fine. Bine, tichirichi. Până atunci, stai, mami, stai. Până atunci, fii atentă. Până atunci, să o chem pe Daria la mine. Să-i spun la Daria să vină, că eu mă plictisesc. Mă duc să mă joc pe tabletă până vine Daria. De fapt, pe laptop. Alo, Daria? Alo, Daria? Da? Poți să vii la noi acasă să te joci cu Maria? Ok. Pa. Mai bine mă duc cu autobuz, sincer, pentru că n-am fix să merg pe jos. Ce fain e aici să mă joc. Mă joc în continuu. Și Daria are altă voce decât mama, am zis. Așa, o să fac alt cont de Roblox. Ce aude? Ce s-a auzit? S-a auzit ceva? Că n-a venit Dalia. Până vine Dalia, o să caut în frigider ceva de mâncare sau poate mă prăjesc pe mine dacă nu găsesc nimic. Bă, dar chiar, era un bucătar pe nume Cassian, așa îi se spune în Franța, și el făcea mâncare bună din copii. Dar nu o să-l chem, pentru că mami mi-a zis să nu fac așa ceva, dar nu eram pe video când mi-a zis asta. Până atunci o să iau niște vafe. A sunat cineva la ușă. Am zis că a sunat cineva la ușă. N-a sunat? Bă, iară fac copiii ăia farce. Na, las că mi-a arătat mami ce să le fac dacă ei fac farce. Na, las că mi-a arătat mami că în colțul ăsta ține ascuns ceva super tare cu care mi-a spus să fac copcii, bro. Să fac copcii care sunt răi, să-i fac eu să fie cu minți. Cine bate aiurea la ușa mea? Cine e aia? Bună, fetița cu numele aici. Bună! Bine, zi frumoasă, ceau, să nu mai faci farse la ușe. La ușe? Bine. Pa, sper să nu te mai văd. Sper să te calce 2 tire. Ceau. Ciao! O zi urâtă. Ce drăguț din partea ei. E cea mai urâtă fată. Acum trebuie să vină Daria. Anais, am zis că trebuie să vină Daria. Așa, eu până atunci o să mai încerc o dată să fac altă chestie, că ne-a învățat domnul de sport, ceva de genul, era sit-ups, parcă se numea, așa spunea domnul, și zice că trebuie să stăm așa, că e mai ușor și uite așa făcea el. Ce greu îi! Dar, au, am picat, dar las că continui și în mers. M-a sunat Dalia. Alo, Dalia? Alo!
ce faci? Stai că tu ești de pe tabletă, de fapt. Alo, ce faci? Alo, Alo, da, de ce m-ai sunat? am ajuns. Bine, ceau! Ciao. Bună, Daria, era un Ana aici care avea aceleași haine ca tine, doar că altă față și alt păr și alte urechi. Din alea, cum ai tu. Era urâtă, foc, dar are ceva în cot. Na, las. Hai să-ți arăt cum să ne jucăm. Ți-am dat romate. Hai sus, amoguș. Și hai să vedem aici ce are mama prin cameră. Că am auzit că ține ascunsă o cheie către camera bunicului meu, care a murit acum 100 de milioane de catralioane de ani. Căci că se spune că era vampir. Da. Dar tu nu erai adoptată sau ce? Ce? Ba da, sunt. Frate mi-a soltat la mine. Ba da, sunt adoptată, dar bunica mi-o practică, bunica mi-o vizită. Hoci. Unde e un hoț? Unde e un hoț? Aici, uite-l. Hoțule, vrei să... mi-a spus mami ce să fac eu cu hoții ăștia. Vedem, e Spider-Man. O sari pe geam, Spider-Man. Și noi. Ioi, nu ți-ai rupt 5 picioare. Ba da. Hai că vin și eu. Au. Ioi. Șalili, mă doale. Bă, hai să mergem la petrecerea lui Delia, chiar și dacă n-am fost invitate. Da, haide. Hai, că mă doare undeva de ce spune Delia. Uite ce am învățat să dansezi. M-a învățat Dalius, fostul tău iubit. Da, e a cincea oară pe săptămână când mă văd cu el. Ce drăguț. Da, știu. Hai să plecăm. Da, hai să plecăm. Unde? La petrecere. Așa, acum că am adoptat... Taci, fă din gură. Acum că am adoptat și copilul ăla care o să vină peste 30 de luni. Bine, adică peste o lună. Adică peste o săptămână, dar în fine. Iar a lăsat calculatorul aprins. Mi-a părut că soția mea a mai cumpărat încă un copil. Mă, ce? Eu am glumit când am zis că cumpăr unul. Mi-a apărut mesaj că au mai cumpărat unul. Aoleu, o să mor în casa asta. Ce că un băiat, ce că e mai mare ca fiica mea. Ia să deschid cu cheia de după oglindă camera secretă. Stai să găsesc cheia. Pici o pus-o. Cum ajungeam la ea? Da. M-a durut. Am făcut rost de cheie. Bun. Să mă ridic. Și acum să intru în camera secretă. 3. Stai. 3, 2, 1. Și. Da, asta este camera mea secretă și a iubitei mele. Ce Mercedes că nu... Bă, cine dracu e ăsta și cum am intrat în casă la mine? Bine, m-am teleportat afară că nu mă fură și mă vizează. Of, Doamne. În fine, eu o să merg la lucru. Să spun și la soția mea că merg la lucru. Alo, Pa! Cine dracu e ăla? În fine, eu o să mă duc la lucru. Mami e acasă, da? În fine. Ce, mami? Cine ești? Fă ce vrei, mă, de la mine? Marș din casa mea! Ioi. Fugi, coaiele! Că mă prins. Acum trebuie să mă ascund. Bă, ești prost, vrei să-ți dau una în cap și să adormi și să mori legat de maică ta la 3 dimineața? Vrei să te omori și să-ți rup 3 gâți? Vrei?
Futu-ți morții mătii, dar până când? Cine naiba se ascunde în casa mea și după aia spune că el nu e în casa mea și încă vorbește cu mine? Dai că l-am văzut. Pe el. Deci dacă nu ești afară, îți dau. Parcă tu te-ai blocat. Parcă tu te-ai blocat. Erai efectiv în fața mea și te uitai la mine. Anais, erai în fața la mine și te-ai oprit. Și am spus ultimele tale cuvinte. Așa. Ultimele tale cuvinte. Hai să te tărâm, îmi place să tărăsc oamenii afară. Hai să te tărâm și un pic să amețim. Hai să te tărâm, vină cu mine, om bulit, om plesnit. Om bulit, om plesnit, hai cu mine, om plesnit. Bagă-te aici, noapte bună. Ciao! Așa, acum mami ar trebui să fie acasă în 3, 2, 1. Ceva normal. Perfect! Bună, mami! Bună, nenea, cine ești? Vine mai aproape de sunor. Nenea, cine ești? Am vrut strâng niște bani pentru... Tu ești noul meu frate, am înțeles. Aha, eu am zis că strâng bani pentru niște biscuiți. Păi, dar tu ești frate meu. Mama, tu mi-ai spus că l-ai adoptat pe ăsta. Da. Dar vină mai aproape, mă, că nu se aude nimic. Wow! Ok, haideți. Nu crezi că sunt prea vibrante culorile astea? Nu. Mami dă... Mami, dă-mi romate. Adică dăm cheile de la casă. Da, v-am făcut copii pentru amândoi. Ce sigma. Bine, mami, stai că nu știu avem de 10 ce. copii. Mami, nu ce? În fine. Mami, unde-i frate meu? Da, sus, da, să nu mă deranjați în cameră că dansez Macarena. Păi, dar trebuie să se audă. Așa. Bine, mami. Da, unde-i camera mea? Vino sus. Vină după mine. Aici este și camera aici noastră. Stai camera ta ca lui sora ta. Sora ta stă aici sus și tu stai aici jos, că e patul verde, na. Ce să zic. Sau na, vă alegeți voi. Vă alegeți voi, nu mă interesează, bun. Astăzi o să desenăm, o să dansăm Macarena. Voi ce? Ia să-mi pun eu laptopul să dansez Macarena. Îmi pun aici și tot. Îmi pun 10 telefoane ca să mă filmeze. Bă, ce? Bă, da, mie îmi place că doar eu vorbesc. Ce sigma ești? Pentru că eu sunt atentă și Casia nu știu ce face. Deci dacă intrați în camera mea o să fie joale. Și dacă suntem deja... Joale. Eu i-am velit-o. Ioi. Bine, mami, eu cu frate meu ne ducem după înghețată. Am auzit că unul ne dă dulciuri gratis. Wow! Hai repede să cumpărăm. Nu cred mișto cărele astea. Și aveți grijă copii să nu luați dulciuri gratis, vă rog. Bine, mă duc să iau dulciuri gratis, te rog. Free candy! Dar de ce sunt puse toate într-un copac? Și lângă este o ață care, dacă te pui acolo, o să te tragă și o să te tragă până într-o dubă, care duba te duce în Hawaii și te răpesc țiganii. Nu știu de unde le-am scos pe astea, dar îmi plac dulciurile. Între timp, Dulciuri gratuite! Și cam atât a fost cu această filmare. Eu sunt aici, am făcut minusculă. El este Casian, fratele meu, vitreg. Eu sunt eu, clasic. Și Anais este... Anais. Facem partea 4 la... Spune ce se
Noua viață. 5 like-uri!